Băieți, am reușit 12 winuri la Weekend League. Se putea mai bine unde ce echipă am avut, dar e ok, e decent. Hai să vedem ce prindem din premii. Ultimate toți. Hai să vedem primul player pick ce se ascunde aici. Puteați roșu din prima. Și cam atât, băi. Bă, ăștia ultimate toți. Palestra e bun. Rămas ultimate toți. Garantat 3 jucători. Hai să-i dăm. Deci vine Pina 3 de bă, că tot ai zis tu că vrei. Asta este anul ei. Deci mai mare de 93 sau 94. Adică 95, ok? Cine? Tripirici.